Bună ziua și Bună ziua. bine ați venit la noi. Vreau Bine să vă v-am felicit găsit. din nou pentru că ați câștigat, sunteți unul dintre câștigătorii tombolei noastre, Neoglas. Mulțumesc frumos! Vreau să vă întreb ce ați simțit când v-am sunat că ați câștigat. Exact cum v-am zis și telefonic, am fost uimită, pentru că nu mă așteptam, sincer, când am fost să-mi schimb parbrizul, colegul dumneavoastră zice, știți, avem și o tombolă. Zic, nu are niciun rost, că oricum nu voi câștiga. Și da, a fost o surpriză plăcută în momentul în care m-ați sunat și e normal, este un premiu, ce facem, ne bucurăm de el. Corect. V-ați și gândit ce faceți cu banii? Bineînțeles, plecăm la mers la Craiova, așa că avem nevoie de bani, târgul este scump, deci... Atunci să-i cheltuiți cu bucurie și să vă fie de folos. Mulțumesc! De ce ați ales să lucrați cu Neoglas? De ce am ales să lucrez cu Neoglas? Pentru că am avut o experiență anterioară. În 2014 tot la serviciile dumneavoastră am apelat când am avut de schimbat runete la o altă mașină și am fost mulțumită de servicii și atunci, în acest moment, ok, te duci unde știi că ai mai fost și au fost serviciile în regulă. Și bănuiesc că luneta este încă întreagă. Luneta cred că da, mașina nu mai am, dar probabil încă este întreagă. Dacă n-ar fi fost întreagă, cu siguranță nu mai veneam la dumneavoastră. Și experiența pe care ați avut-o acum la schimbul acestui parbriz, cum ați putea o descrie? A fost o experiență profi din partea colegului dumneavoastră care m-a preluat în momentul în care m-am prezentat la sediul Neoglas. La fel și când mi-a predat mașina, mi s-a explicat ce trebuie să fac timp de câteva zile ca să fie totul în regulă, am respectat și sper să nu mai am nevoie de serviciile dumneavoastră, să nu mai am nicio piatră, să nu mai am nimic. Dar cu siguranță, dacă voi mai fi în situația, voi apela la serviciile dumneavoastră. Mulțumim, ne bucurăm să auzim acest lucru acum și dacă nu veți mai lua o piatră sau, Așa. Doamne ferește, cu siguranță o să vă recomand mai departe dacă voi fi întrebată despre aceste servicii. Mulțumim, ne bucurăm. Să știți că aveți posibilitatea să accesați și alte servicii de la noi. Ne bucurăm din nou că avem oportunitatea să vă dăm acest premiu. Mulțumesc! Este mai mult decât un premiu pentru noi. Pentru noi este confirmarea faptului că clienții ne consideră o opțiune viabilă în alegerea lor când vine vorba despre a schimba fie parbriz, fie geam lateral sau lunetă sau apela la serviciile pe care le oferim noi. Ne bucurăm foarte mult pentru că ați câștigat acest premiu, mai ales că am aflat că n-ați schimbat doar o dată, ci de mai multe ori, oarecum este o răsplată a consecvenței dumneavoastră. Da, din punctul meu de vedere, tratați clienții profi și așa ar trebui să se întâmple, dacă mă întrebați pe mine, cu toți prestatorii de servicii. Deci felicitări pentru ceea ce faceți și mult succes pe mai departe. Mulțumim frumos, ne bucurăm. Acum, pentru ca să ne și adresăm motivului venirii dumneavoastră, vă oferim o mică reprezentare grafică a aprecierii noastre, să aveți o amintire de la noi, după ce veți cheltui premiul, să vă rămână și o amintire. Ok, bine, mulțumesc frumos! Vă mulțumim și noi frumos că ați venit, vă mulțumim că ați acceptat premiul nostru și dacă mai este nevoie, Doamne ferește, dar dacă mai este nevoie, vă așteptăm cu aceeași plăcere și sperăm că și atunci ne vom ridica la înălțimea așteptărilor. Sunt sigură de asta, n-am niciun dubiu.